Viața omului se așterne zilnic pe file de poveste. Sunt Alexandra Truță și vă invit să descoperim împreună povestea din spatele omului. Bun găsit, doamnelor și domnilor, vă spun din studioul Independent TV, chiar aici în vecinătatea Castelului Huniazilor. Astăzi vom păși împreună într-o călătorie de suflet spre povestea din spatele omului pe care urmează să îl vedeți în fața dumneavoastră. Un om simplu, autentic, prietenos, dar aș vrea să vă las pe dumneavoastră să îl descoperiți exact așa cum este el. De profesie este sculptor, decorator și tare mult aș vrea să ne spună mai multe despre această meserie nobilă și despre care în zilele noastre auzim tot mai puțin. Îi spun bun venit în povestea noastră lui Marius Manuel Defta și am să te las să te prezinți, să ne spui cine este omul Marius Manuel Defta. În primul rând, vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Țin să mulțumesc foarte mult celor care ne urmăresc și îmi doresc să fie în număr cât mai mare, pentru că alăturându-se emisiunilor dumneavoastră vor cunoaște oameni, poate nu este chiar potrivit să folosesc acest cuvânt, oameni de valoare, oameni care contribuie fiecare cum poate mai bine la dezvoltarea societății românești. Omul Defta Marius este un om simplu, un om. Eu îmi place să zic de multe ori că sunt un moș și o înroată modern. Poate nu este chiar potrivit această asociere, dar sunt un om care mă ridic și m-am ridicat de jos, ca oricare dintre noi. Valența mea principală și scopul meu, adică farul meu călăuzitor în viață a fost munca și nu de multe ori munca fizică. Muncesc de la 12 ani, din vacanțele pe care le aveam de la școală, alături de, la început, de bunici, care au știut să ne educe, care au știut să ne învețe lucruri simple, dar foarte folositoare și de valoare. Lucruri care acum îmi folosesc foarte, foarte mult și m-au ajutat foarte mult la educarea celor doi copii ai mei. Să trească, să fie sănătos. Nu aș vrea să le amestec prea mult ca să înțelegeți mai multe. Sunt căsătorit din anul 1994. Am doi băieți, unul de 30 și unul de 22 de ani. Din păcate, au ales să-și caute, eu știu, o viață mai, să zic, mai bună. În alt oraș, într-un oraș care le-a oferit mai multe posibilități, mai multe oportunități. În Cluj, sunt amândoi acolo. Eu vreau să spun că trăiesc alături de soția de la tinerețe, adică suntem din nou doar noi doi. Și viața este foarte frumoasă dacă știi și poți să-ți stabilești niște standarde care să țină de educația pe care o ai din adolescență și din tinerețe. Nu trebuie să ne dorim foarte, foarte mult de la viață. Știți, spuneați de omul Defta Marius, omul simplu. Uitați-vă că lucrurile simple, din toate punctele de vedere și în domeniul tehnic, lucrurile simple sunt foarte durabile. O viață simplă, bazată în primul rând pe respect, este foarte durabilă. Nu trebuie să ai foarte multe, eu știu, așteptări. Tu îți creezi oportunitățile, tu îți alegi ceea ce vrei de la viață. Având în vedere că noi suntem umanoizi care venim pe lume și apoi ciclul vieții ne îmbătrânește și nu avem piese de schimb, trebuie să avem grijă de acest lucru. Și dacă putem, să transmitem celor din jurul nostru cât mai multe gânduri de genul ăsta, adică să încercăm să
creăm o punte între noi și cei din jurul nostru, poate nu reușim să creăm societatea ideală, dar să ne apropiem. V-am văzut cu lacrimi în ochi în momentul în care ați făcut referire la perioada copilăriei. Cum a fost copilăria lui Marius Defta? Deci nu vreau aș fi cabotin să compar copilăria mea cu copilăria celor din zilele noastre. Pentru că sunt anumite lucruri care se întâmplă acum și nu sunt pe placul nostru, celor de vârsta aceasta, tocmai pentru că viața este atât de, permiteți-mi să spun, atât de nebună, atât de astăzi nu mai este ce a fost ieri, mâine nu mai este ce a fost astăzi. Lumea trăiește într-o deplină nesiguranță. Eu sunt de acord că trăim și trebuie să ținem piept tehnologiei și dezvoltării tehnologice. Este normal. Eu cel puțin, nu sunt împotrivă. Dar totuși trebuie să nu uităm latura umană din noi, cum de altfel eu la vârsta mea nu uit copilul din mine. Sunt copil în fiecare zi. Altfel, ar fi foarte, foarte greu să parcurgi o zi, cum spuneam înainte că la mine lumina și întunericul sau ziua și noaptea sunt doar așa fenomene pur normale. O succesiune dar din punct de vedere al activității mele, al muncii mele, nu prea există zi și noapte. Adică de multe ori mă odihnesc pe unde apuc, când apuc. La emisiunea dumneavoastră am venit de la muncă și plec la muncă, pentru că poate n-ar fi trebuit să fac remarca asta, dar după așa zisa Revoluție din România, eu nu am lucrat o zi, o oră. Nu am fost angajat la nimeni, nu am fost nici la stat, mai puțin. Și atunci a fost 34 de ani de chin. Și cei care sunt antreprenori și care au activități sau au câte o mică afacere, pentru că despre marile afaceri nu putem povesti, că nu mai sunt afaceri. Alea sunt altceva, dar nu este locul în această emisiune despre acest subiect. Pentru că nu neapărat că muncim foarte mult și profitul nostru nu este nici derizoriu, dar nici unde ar trebui să fie, adică nici nu are valoarea care ar trebui să fie. Nu ne plângem de asta. Pentru că am avut momente, ca toți, momente bune în viață, când acei bani pe care câștigam puteam să-i reinvestim în altă afacere mult mai bănoasă. Dar cum spuneați dumneavoastră, și foarte frumos ați prezentat, meseria mea este o meserie nobilă. Este o meserie pe care, dacă nu o faci cu sufletul, nu mai este meserie, este afacere. Înainte să începem emisiunea, vorbeam despre dumneavoastră, ca să aflu așa câteva cuvinte pentru mine și am dedus că sunteți sculptor. Iar dumneavoastră mi-ați făcut o corecție. Ați spus sculptor, decorator. Care este diferența între sculptor? Nu este foarte mare diferența, dar având în vedere că mi-am definitivat pregătirea profesională pe vremea regimului trecut, bineînțeles, după absolvirea școlii, a fost de fapt cioplitor în piatră, marmură și roci ornamentale și montaj, piatră, marmură și roci ornamentale. Apoi, întreprinderea la care lucram era pe vremea aceea Marmosim Simeria. Normal, lucrând în domeniu, și atunci demaraseră lucrările la Palatul Parlamentului de acum. Este a lor, nu mai este Casa Poporului a noastră, cum spunea că este. A lor, știți dumneavoastră, nu mă... Pentru că dacă mă porniți atunci, dar mai bine lăsați. A lor, a celor care ne guvernează acum așa cum ne guvernează, a celor care au niște bucătari foarte iscusiți, care gătesc niște feluri de mâncare foarte, foarte ieftine, dar foarte sofisticate, și bucătăresele noastre sunt siderate cum ele nu reușesc cu bani atât de puțin să gătească la fel cum mănâncă cei din Palatul Parlamentului, de la cantina Parlamentului. Dar mă rog, nu vreau să... Că aici, acolo nu mai este vorba despre mine. Este vorba despre mine când vorbim despre Palatul Parlamentului sau Casa Republicii, așa cum a fost denumită înainte. Da, într-adevăr, am participat la un congres
acolo și eram foarte, foarte mândru că vedeam foarte multe elemente decorative făcute și de mine. Bine, nu neapărat piesa din față era a mea, dar lucrasem și eu o piesă. Ați avut o contribuție. Da, bineînțeles, bineînțeles. Și vreau să vă spun că probabil eu consider că a fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea. Adică m-am simțit foarte, foarte util. Atunci meseriașii cu care lucram au clădit cu multă răbdare. Și eu și acum când mă întâlnesc sau am ocazia și mai fac câte un leguleț micuț pe Facebook, le mulțumesc celor care au contribuit la pregătirea, adică educarea mea din punct de vedere profesional și nu pot socio-profesional, ca să zic, și plus de asta, în momentul în care lucrai într-un colectiv, învățai de toate. Adică cei bătrâni, cum se spunea, aveau grijă să te învețe de toate, inclusiv cum să te porți cu o fată. Deci făceam și cursuri de bune maniere, ca să zic așa, și cum să... De cavalerism. Exact, da, și cum să te comporți în societate. Ca să nu vă spun că poate tocmai de asta sunt un om atât de simplu, pentru că am învățat că totuși dacă respecti omul din fața ta, fără a încerca tu să ieși prea mult în evidență valoarea ta, cum să zic, greutatea ta este mult mai mare. Eu zic că vremurile în care trăim acum ne-ar ajuta foarte mult dacă am reușit să devenim mai modești, să vedem, să ne putem deschide oglinda sufletului, să vedem în sufletul nostru ce oferim ca să putem cere. Dacă nu poți oferi ceva, nu ai niciun drept să ceri altceva. Pentru că, vă mai spun și vă las să-mi puneți întrebarea următoare, în prima zi când am pășit în acel atelier care m-a fascinat, pentru că atunci am prins perioada când se lucra la restaurarea Palatului Cotroceni, se făceau niște elemente decorative foarte, foarte sofisticate și frumoase și stil pur românesc, stil brâncovenesc. Deci nu este nimic furat nici la Cotroceni, nici la Casa Republicii. Se spunea că este furată. Ceaușescu s-a dus pe nu știu unde și a văzut nu știu ce și a venit. Nu e adevărat. Tot ce este acolo este autentic românesc. Niște clădiri militare care ar trebui să ne facă să fim mândri de noi și ar trebui, pe de altă parte, alte clădiri abandonate începute în acea epocă, care acum sunt abandonate, ar trebui să ne facă să ne rușinăm, că nu suntem în stare să le ducem la bun sfârșit, pentru că, până la urmă, acolo stă valoarea noastră ca popor. Adică noi trebuie să clădim, să clădim, să clădim în continuare. Din toate punctele de vedere, și fizic, și material, și profesional, și educațional, ceea ce mie îmi pare foarte rău. Ori nu văd eu, probabil nu de tot noaptea, dar nu văd nicio schimbare din punctul ăsta de vedere. Din contră. Văd că în jurul nostru tot mai mult se dărâmă, tot mai mult se năruie, tot mai mult se... Nu mă refer efectiv la clădirile care cad. Totul se năruie în jurul nostru. Ați vorbit despre nesiguranță și vremuri nesigure în care trăim și am simțit multă revoltă în vocea dumneavoastră. Considerați că sunteți îndreptățit să fiți revoltat? Acum, revolta mea nu se îndreaptă neapărat către persoane anume, către organizații anume, către instituția anume, către... Nu. Revolta mea vine din interiorul meu pentru că atâta mari de ani am asistat pasivi la ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Și dacă în viața noastră se întâmpla ceva și reușeam să ne descurcăm românește, era foarte bine, nu ne mai interesa. Adică, știți, așa, acea mică șpăguță, bă, eu am dat-o, m-am descurcat, sunt ăsta, e ok. Vă dați seama că fenomenul s-a luat amploare. Încet, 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 pe nesimțit, a venit așa și acum vedem rezultatele. Vedem în jurul nostru, ne uităm și vedem la fiecare pas. Incompetență, corupție, ca să nu mai vorbesc de restul. Nu mai ai nicio instituție care să te reprezinte.
Avem doar instituții doar cu panopliile, cu cu prezentările pompoase pe la televiziuni, prin social media, dar nu mai ai o instituție care să știi că luptă, frate, pentru ce a fost creată acea instituție. Știu că e ANAF-ul, că e DICOT-ul, că e eu știu ce vreți dumneavoastră. Și da, este revoltă, pentru că până la urmă vorbeam de cu un prieten. Băi, și ăsta e cazul meu. Am umblat să-mi fac o mutație. Și a trebuit să duc pe mama mea, care nu este problema nimănui, este strict a mea, dar a trebuit să o duc acolo. O bătrânică care se deplasează destul de greu. Omul de la ghișeu, domnul de la ghișeu mi-a spus, pe dacă nu e deplasabilă să-mi aduceți dovadă de la medic, să trimitem pe cineva. Și am întrebat foarte politicos. Bun, dar dacă ar fi vorba de o amendă, de o înștiințare, ce repede îmi găsiți cutia poștală? Ce repede găsiți o persoană care să vină cu acele acte? Uitați-vă în viața noastră. În cutia poștală îți găsești facturi, îți găsești înștiințări, îți găsești, eu știu, altceva. Și din când în când vine campania electorală sau mai vine câte un primar care se gândește să-ți facă o felicitare de 1 martie, de 8 martie, de Crăciun, de Revelion, de Paște. Eu zic că nu este chiar ok, dar acum, știți, mai zic unii, bă, ăstea-s vremurile. Bun, vremurile le fac oameni. Vremurile grele, într-adevăr, e nevoie acum de vremuri grele ca să naștem oameni puternici. Pentru că, uitați-vă, în jurul nostru, numai România, toată Europa, nu mai găsești un politician pur sânge. Un politician care știe de ce face politică. Un politician incoruptibil, un politician care să nu fie ghidonat din spate. Începând de la cele mai mici nivele, de la cele mai mici eșaloane până la cele mai înalte eșaloane. Am curajul să spun, nu este prima dată, nu doar la dumneavoastră mă afirmam asta, până mai dăunez cel mai puternic om din lume, care era considerat președintele Statelor Unite, eu am îndoiel că este cel mai puternic om din lume. Adică vreți să spuneți că nu ar fi Joe Biden la butoane? De adevăratele? Aș vrea să vorbim pe șleau. Pe șleau, da. Știți că eu sunt foarte direct, eu sunt foarte vocal, dar nu sunt conflictual. Este un lucru pentru mine foarte, foarte bun, care mă ajută foarte mult. Ceea ce mă dezavantajează pe mine este că întotdeauna am gândit cu voce tare. Și nu de puține ori mi s-a atras atenția. Dar eu îmi doresc să fiu eu. Niciodată nu-mi doresc să fiu cel de lângă mine, niciodată nu-mi doresc să fiu cel din spatele meu, pentru că Creatorul, când ne-a creat unici. Ori dacă eu am o menire, trebuie să o duc mai departe, cu bune și cu rele. Dacă ne purtăm o cruce, așa zicem noi că purtăm o cruce, nu este adevărat. Noi dacă am purta adevărata crucea noastră, deci efectiv am fi dezintegrați sub greutatea ei. Noi avem o cruce de purtat, dar așa, ca o probă, ca un test, Și vreau să vă răspund la întrebare, ca să nu ziceți care este diferența între sculptor și sculptor-decorator. Într-adevăr, ca și sculptor, toată lumea vede în sculptor pe Michelangelo, pe Da Vinci, adică da, faci în aceste sculpturi. Nu, sunt și sculptori care se folosesc în... Sau Brâncuș? Bineînțeles, da. Scuzați-mi. Dar sunt și sculptori care lucrează la clădire militare, și atunci, fiind și decorator, normal, folosești sculptura în scopuri decorative, nu neapărat ca artă, partea de artă, da. Vreau să vă zic că în domeniul meu de activitate lucrez începând de la amenajări interioare, scări, eu știu, șeminee și alte construcții din piatră și marmură, piatră, granit și piatră ornamentală, până la, într-adevăr, la lucrări funerare. Pentru că este nevoie, suntem o țară preponderent ortodoxă, știți foarte bine, la noi se pune foarte mult accent pe latura de continuare a amintirii și este foarte bine și pomenirea celor duși. Și oamenii, să știți că din punctul acesta de vedere, într-adevăr, văd un respect deosebit
în rândul urmașilor celor decedați și este un lucru foarte, foarte bun. E o formă de a aduce un tribut. Dar apare celălalt aspect care mă intrigă din nou. Văd așa clasa politică de la noi care se trezește de vreo 3-4 ori pe an, așa că e mari patrioți că se trezesc așa și atunci își aduc aminte de glorioasele bătălii câștigate de români și atât. Și atât. Vedem case memoriale la pământ, vedem monumente istorice în paragină, părăsite și dacă te gândești tu cumva... Spuneți-ne un monument istoric. Sau că hotărăști cumva să te duci acolo, să faci ceva, nu se poate. Vin autoritățile publice și spune ce cauți tu să intervii, să lucrezi pe domeniul public. Deci v-am spus, trăim vremuri nebune. Trăim vremuri, adică, nu știu. Dați-ne un exemplu de... Un exemplu? Da. Vreau da un exemplu Care din vechi, foarte vechi. Da. În 1990, în comuna mea, probabil dacă dumneavoastră vreți să faceți cunoscut omul Defta, trebuia să spuneți că oamenii care vor să mă cunoască sau sunt interesați să mă cunoască, voi candida în comuna Băcea ca și primar, mi-am făcut o echipă foarte, foarte bună, cam atât, stop. În anul 1990, cineva care nu știa istorie s-a gândit să rupă nasul lui Dr. Petru Groza. Omul care, comunist fiind sau a reușit să țină în România, să țină la România, la țara mamă, să țină Transilvania. Prin ceea ce a făcut el. Și au rupt nasul. Și eu m-am gândit, fiind meseriaș, am zis, bă, mă duc, dau o gaură, pun ceva, fac nasul la... Și primarul de atunci mi-a zis, zice, stai liniștit, dacă vrei să nu le trezești. Dar nu el era, nu se gândea el așa, dar se gândea, eu știu, la Ministerul Culturii sau... Și sunt 34 de ani de atunci, de când nu deștept, sau nu știu ce, sau probabil o fi fost el, iar nasul, și așa, este și acum tot așa. Am înțeles. Bun, să nu vă spun pe Valea Jiului monumentul închinat generalului Dragalina. Că dacă stăm și întrebăm copiii din ziua de astăzi, ne întreabă ce stil de muzică cântă Dragalina. Nu știu cine e Dragalina. Iar tot așa, dacă o să mergeți pe Valea Jiului, aproape de Lainici, înainte de Lainici, pe partea dreaptă într-o curbă, să vedeți monumentul general Dragalina, care este deplorabil, de altfel. Dar avem bani alocați pentru cultură. Ce vreți să spuneți, că nu sunt folosiți corespunzător? Am simțit tonul ironic și am simțit nevoia să vă întreb. O noutate? Vreți să dezvoltăm mai mult? Vă rog. Haideți să căutăm oamenii de cultură cu care noi am crescut, cu care eu am crescut și să ne uităm așa și dacă putem să aflăm de undeva cam ce pensii au. Oameni care ne-au reprezentat în spectacole peste hotare, spectacole de teatru, muzicieni. Haideți să ne uităm la povestea Marelui Zafir. Haideți să vă spun o poveste din Rona Mare, județul Maramureș, din partea dumneavoastră, de unde vă trageți. Am identificat un culegător de folclor și un rapsod autentic maramureșan. Știți cum se cântă în Maramureș. Știți cum este văzută maramureșan. Da. Trăiește într-o casă părintească, pentru că omul este pensionat pe caz de boală. Mama lui a fost oarbă. A crescut cu stimatul ăsta și este Vasile Alu Oarba, dar omul este, o să vă aduc un CD sau căutați-l pe YouTube, pe Vasile Bocciug Rogneanu, și din 2019 îi plouă în casă, nu-l ajută nimeni și comuna are peste 2000 de familii, deci nu este o comună foarte săracă. Asta vede să facă statul român pentru cultura din România. De ce am ajuns aici? Asta doare pe omul Defta Marius. Și atunci, care este menirea
lui Marius Defta? Menirea lui Marius Defta? Da. Pentru cei care mă cunosc și pentru cei care nu mă cunosc, eu iubesc foarte mult oameni. Nu contează rasa, nu contează etnia, nu contează domeniul socioprofesional, nu contează. Omul din fața mea, dacă îl întâlnesc acum, eu îl iubesc foarte, foarte mult. Îmi place să comunic, îmi place să aflu cât mai multe despre omul din fața mea și în primul rând încerc tot ce îmi stă în putință să văd ce nevoie are omul din fața mea și cu ce pot să-l ajut eu. Ce ați schimba în Comuna Băcia? Eu Comuna Băcia o numesc Ciugudu Hunedoarei. De la Revoluție încoace, Comuna Băcia a avut primari buni și foarte buni. Comunitatea este destul de unită. Proiecte sunt foarte bune și foarte bune. Viața, din punct de vedere al societății sau din punct de vedere macro, dar nu se poate vorbi în localitățile rurale, dar asta este, da, are un curs bun, avem cam toate facilitățile care trebuie să le aibă un UAT, o comună dezvoltată în 2024. Ce mă doare pe mine, fără a face referire la cineva și fără a reproșa cuiva, oare cumva grija pentru cetățean, nu pentru comunitate în totalul ei, pentru fiecare cetățean, pentru că o comunitate nu este compusă doar din oameni bogați, din oameni care au moștenit ceva, din oameni care au un loc de muncă stabil și bine plătit. O comunitate, mai ales rurală, are ea mărginași și ei, știți, și dumneavoastră, care sunt acolo izolați și de societate și în marginea satului. Acei oameni, cred că din 90 încoace, nu știu dacă au simțit vreodată că numărul lingurilor de supă, ca să nu zamă, ciorbă, cum zicem noi, s-a înmulțit în farfuria lor. Pentru că avem un trotuar nou în față, pentru că avem canalizare, pentru că avem apă. Ok, super. Dar eu zic că un primar trebuie să vadă, pentru că el, într-adevăr, este ales de o anumită parte a comunității. Dar în momentul când ajunge acolo, el este primarul tuturor. Și trebuie să se aplece către tot. Este păstorul tuturor. Este omul care trebuie, eu știu că este foarte greu. Pentru că la un moment dat eu și râdeam, zicea, X își bate soacră, trebuie să vină primarul să rezolve ceva. Dacă este cazul, te duci și rezolvi și aia. Pentru că e o comunitate atât de mică, încât la un moment dat, imposibil, nu există într-o comună, nu există să nu se cunoască toți oamenii. Chiar dacă unul vine astăzi și își cumpără o proprietate acolo, într-o lună de zile îl cunoaște. E minunat ce îmi spuneți. Și nu este fals deloc. Și nu este fals deloc. Nu. Așa că rămâne să continuăm această poveste într-o altă emisiune. Sunt convinsă că vom afla mult mai multe lucruri interesante. Aș vrea foarte pe scurt, înainte de a ne lua rămas bun de la telespectatorii noștri, să-mi spuneți cum arată o zi din viața lui Marius Defta. Mulți bărbați mă vor clama după ceea ce spun eu. Eu sunt cel care se trezește primul în casă. Datorită faptului că îmi iubesc soția foarte, foarte mult, am grijă de animăluțele ei, pentru că este iubitoare de animale. Trăim la țară. Vă arăt mâinile. Scuzați-mă. Văd animăluțele ei, pun de cafeluță și fac cât mai mult zgomot ca să o trezesc. Că nu vreau să mă duc să zic, hai trezește-te, că e copilul meu acum. În perioada asta este copilul meu, pentru că zilele trecute, umblând cu ceea ce ne trebuie acum în nebunia asta înainte de alegeri, vedeam o doamnă cu un copil în brațe. Și îmi doream foarte, foarte mult ca soțul ei să fie alături de mine, în echipa mea. Și a avut tăria să spună că, știi,
nu mă lasă soția. Și am întrebat-o, draga mea, ce faci? Îmi țin copilul în brațe că-i cred mințișorii. Eu am făcut lucrul ăsta acum 30 de ani, dar acum sunt singur. Vrei să ajungi și tu așa? Haide să facem ceva să nu plece copilul de lângă tine. Să nu te trezești dimineața să faci cafea doar soției. Dacă poți să faci cafea la 2-3 familii, a copiilor tăi să fie lângă tine. Să faci zgomot mai tare, să-i trezești pe toți. Da. Dacă ar fi așa, aș bate oale de bucurie și de satisfacție. Adică, bine, e adevărat. Mă bucur pentru ei că, normal, și-au ales calea, sunt independenți, au reușit pe propriile forțe. Eu i-am ajutat și mi-am făcut strict datoria de părinte, fără nicio intervenție de niciun fel. Dacă au greșit, dacă au plătit, asta este, asta înseamnă responsabilitate, asta înseamnă verticalitate, asta înseamnă asumare. Asta trebuie să facem noi. Și dacă facem lucrurile astea, eu vă spun clar că România se va schimba cu generația tânără care vine din spate. Dacă tu te schimbi și nu că vrei neapărat tu să demonstrezi, dar să fii model pentru cei din jurul tău. Să nu faci pe copilul de lângă tine, pe tânărul de lângă tine să se simtă inferior în vreun fel sau altul. Nu. Pentru că, de fapt, noi trebuie să ne ridicăm la nivelul gândirilor, nu să-i facem pe ei să gândească ca noi, să-i întoarcem înapoi cu 20-30 de ani. N-a câștigat nimic. Pentru că noi am fost o generație umilă, o generație supusă, o generație cazonă, ca să zic așa, că eram de pe clasa a doua, de când eram făcut pionier, eram așa aduși acolo pe asta. E ok, este foarte bine să fii organizat, să fii disciplinat, dar să-ți cunoști drepturile. Să încerci să-ți cauți, să-ți cunoști drepturile și să lupți în același timp, indiferent pe cine ai în fața ta. Pentru că vreau să închei, că dumneavoastră ați spus că o să ne întâlnim atât, trăiesc niște momente de stupoare pentru mine. Pentru că eu niciodată, nici măcar pe vremea regimului trecut, nu am știut sau nu m-am gândit că oare ce pot să pățesc dacă fac asta? La lucru sau... Acum văd tot mai mult, astăzi mi-a spus cineva, bă, știi, am primit telefon că, vezi, Doamne, cineva se interesează de mine, că m-am hotărât să vin lângă tine. Bă, băiatul, eu n-am pățit chestia asta. Nu mi-a zis nimeni. Că de ce am ales drumul ăsta, de ce vreau să ăsta, nu văd, nu. Dar la nivel de țară și la nivel de alte ori, trebuie să știți că se practică intimidările de genul ăsta. Și, într-adevăr, dacă vom avea emisiune pe temă politică, atunci se va discuta cu totul altcumva, vom lua mânușile de box din cui și, bun, ne vom lupta de la egal la egal. Eu, la ora asta, și cu asta chiar că închei, la mine nu ateu. Știți, v-am arătat pălmile că m-am prostit la bătrânețe, mi-am luat un tractoraj cu utilaje cu tot ca să-mi fac eu mâncare, nu greier. N-am crescut greier, eu îi fug. Am avut anul trecut unul de 200 de kilograme cu urechi așa mari și da. Și spuneam, băi, fraților, cu cei care mă mai întreabă. Da, eu știți cum sunt acum. Eu sunt tractorașul la micuț, am râta meu de prin 69, 70, 72, fără cabină, fără nimic. Nu pot să lucrez doar când este soare și frumos afară. Actualul primar este un John Deere de la super, cu aer condiționat, cu GPS, cu tot ce vrea în el. Poate să plouă, poate să ningă, se urcă la volan și face treaba. Dar cu atât mai fascinantă, cu atât mai mult foarme care luptă, cu atât mai mult să te duci la luptă. Cu cât ești mai dezgolit, cu atât parcă vrei mai mult să lupți. Pentru că ne gândim la istoria noastră. N-am câștigat lupte mari. Am câștigat niște bătălii, dar le-am câștigat cu piept dezgoliți. În această notă optimistă de câștigare a bătăliilor încheiem pentru astăzi. Da. Închidem această filă de poveste și până data viitoare, când vom descoperi un alt om cu altă poveste, cel puțin la fel de interesantă ca a lui Marius Manoil Befta, vă spun la revedere, vă doresc să trăiți simplu, autentic și curat alături de toți cei dragi. Numai bine!